scumpa mea, te iubesc. Unde ai fost până acum? Ești ca parfumul florilor de primăvară care înfloresc primăvara. Ești ca aroma învietoare a parfumurilor exotice. Ești... Nu știu de ce, dar păpușica asta e timidă. Unde ești, roșinoasă mică? Unde ești? Vino în brațele mele, porumbița mea. Nu te teme să iubești. Unde ești, vărzuca mea? Nu știi că te caut? Sortez-vous, sortez-vous, unde ești? Ah, aici erai. Stai! Stai! Încă un pas și o să sar! Cherchez la femme. Voulez-vous timide, va de la tutu? Ma pauvre chérie, haide, e purașul meu, dar nu o să faci așa o prostie. Oh, mais oui, a făcut gestul ăsta tragic și e numai vina mea. Sărăcuța de ea s-a făcut bucăți. Oh, vai, ce prost sunt! Ce i-am făcut porumbiței mele? Oh, cartofiorul meu! Hai să fugim în lume! Am putea trăi o poveste de dragoste nebună! Care-i treaba, moște? Vino să te îmbrățișezi cu șlanaua mea mică. Ai vrut să mă păcălești, vino să ne trăim viața împreună. Nu sunt nimic fără tine.